Zi, Hai, mă, facem realistic, gen? Da, mă. Fii atent, deci începe de jos, da? Da, mă, da. Gata, mă, dacă mă supere. Zi ce culoare să fac tractorul. Roșu, să mor eu. Roșu direct, tot de la Mamă. vișiniv. Bă, da, deci avem 0 euro. Că A, pe intrăm stai pe că eu nu el. eram la parola. Ghinion, merge. Care era? Nu știu, 1, 2, 3, 4. Da, mă. Merge? Da, da, da. O, Gata, am avem luat un 400. tractor. Deci 500 de 9500. Mamă, N-avem bani. mâncați, ești gurat. Așa, și mai au unul, De ce trebuie să pornesc engine-ul, gen? că e dat pe hard. Mamă. Mamă. Și mai au Mamă, unul nu la pleacă fel. după loc, nu știu cum să zic. What? Mamă, 20 prinde, vezi? Bă, poluează ăsta 22. Bă, Ah. poluează ăsta, uite de ieșit. Un trailer. Dar stai să vedem, ce teren cumpărăm, zi. Uite pe hartă. Stai, Să dați stai, am văzut. Zi ce teren cumpărăm, că... Fii atent, unul frumos așa, să mor Mamă, eu. numai cotul avem pe aici. 19 ăsta, pare, arată frumos, să mor eu. Cu ce e? Soybean. Oh, shit, nu prea ne pricepem noi cu astea. Nu știu, 22 ce Uite, este? 4. 4 ar merge, nu? Unde e Că 4? e cu wheat. Da, hai, 4, direct. Nu știu, sau 8. Au plecat banii. Ce ai luat? 4? Am văzut. Stai Am așa, înțeles. ne trebuie combină, nu? Da. Ui, mamă, cea mai ieftină combină. De ce a fost 300 de mii landul? Pe atâta e. 300 de mii? Da. Și tu vrei să zici că eu trebuie să mă plimb cu tractorul de la Zetor? Și mi s-a blocat jocul. Și mie, gata. Fii atent ce luăm aici. Ce mai ieftin? Cea mai ieftină combină. Bă, da, deci a trebuit să luăm 2 tractoare, eu asta nu înțeleg. Unul cu trailer și unul să are, gen. Da, schimb. Header. Avem bani, bă, 500 de mii. Abia ajungem de aici până la București. Gata. Să-ți iau un trailer, da. Să nu mergi degeaba. Săracul de el. Tu mergi pe 2 benzi, mă. Păi, Ce furios este în dreapta. mamă, dacă mă dau jos la el. Îi dau o leagă de dreapta și ia uite. Vezi rota asta? Bă, dar unde e, mă, terenul 4? Am apăsat în Bă, lasă-mă greșeală. țeava aia acolo. Păi cât naiba aveam ăsta? Fii atent, vrei să te arăt eu o schemă? Pă, dă pe dreapta pe aici. Păi asta voiam să zic. Asta e așa. Pe aici ai dă-i. Hai că-l văd. Îl văd și eu. Nu e ăsta de aici de față. Vezi să nu intri gen pe el, fără să... M-a vălag din vina ta. Să-ți fie ruși. N-a fost din vina mea, n-am pățit nimic. Am load here. Direct Ce, B. mă? Go. Mamă, am plecat direct, sunt... Bă, ne trebuie de la de hay bale. Acum am avut lag. Mamă. Pleacă lagul. Acum te las pe tine să farmezi acolo. Pentru că ești un drăguț, ești... Așa Da, să opresc minunat. motorul. Tu ce faci, mă? Eu sunt aici la muncă. Faci bine, a? Da, eu fac foarte bine. Tu ce faci? Please start the engine first. Bă, dar știi ce nu înțeleg eu? Nu. Oglinzile astea, gen... De ce sunt făcute, efectiv, că nu vezi absolut nimic în ele? Aul. Bă, efectiv... Bă, eu mă să vin cu celălalt tractor, mă duc pe jos. Păi ajung mai repede pe jos, mă. Să știi că... La cum merge tractorașul ăla... Zici că e de jucărie. Trebuie să luăm de la de hay bale. De unde bani? Trebuie să cumpărăm și noi de la de cat. Coton. Pe Da, ăla era cumva. 400 de mii. Aveam, da, aveam noi bani. Păi și nu mai cumpăram terenul, gen. Că aveam 500 de mii bani de început. Dacă a zis omul nu, că ne jucăm pe har, că noi știm să ne jucăm. Păi, da, știm. Da, știi ce m-am întrebat? Eu acum așa, eu cu capul meu? De ce terenul ăsta strâmb? Ca așa a fost la fostul proprietar din Germania. Păi strâmb așa? Hai să vin cu un de la de hay bale. Poate nu luăm pe la bun, că prăpădim toți banii aia. Îl ia pe cel mai ieftin. Direct, Stai F8 Ballers. Am avut un pic de lag. Dau vin, uite aici. Iară. Gata, iară. acum să ai lag.
Gata. Am văzut, mi s-a oprit direct. Zici Că pe care îl luăm? De la 1 până la 3 zi. ăla e cel mai ieftin. Mitsubishi ăsta? Cel mai ieftin să mor eu. Mitsubishi. Pe așa e. Mamă, cum arată și cât de jucărie. Bani. Gata. Bine. Pam, pam, pam. E mai M-am mare bă- decât tractorul și ăsta. M-am băgat direct în mijloc. Pe mijloc aici așa. Da, remorca ai lăsat-o și tu aici? Da, da. Am văzut-o acolo în Până pornește depărtare. asta ce are. Gata. E, pornește mai greu. Nu era prima cheie sau ce are. Da, e mai special. E? Ia vezi mă că am luat ăla de baluți. De la Mitsubishi. Ah, la Mitsubishi. Am luat-o într-o parte, să mor eu, dar am văzut. Foarte drept am mers. Uite trenul. Faceți loc. Faceți loc că vine. Uite trenul. Așa. Vezi trenul? Îl văd. Și Acum nu mai văd. A dispărut. e în oraș. Dus. Mai avem și aici de mii toți banii, gen. Ma, ce mult mai avem. Bă, cred că dacă la fân ne pricepem și noi. Bă, e singurul de ne pricepe că... Da, e singur. Lower pick-up. E cel mai ușor, cred că pe ăsta aș fi și eu ăsta în viața reală. Bine, mai cu Q, mai cu vai așa, dar mergi. Dacă Uite, doar am găsit scurtătură. găsi scurt. Mamă, ce lag! Bă, era să fac accident aici cu, nu știu cu cine, dar era Sunt să un fac accident. ăla de porumb, un lanul de porumb. Ce cauți mă la nu de porumb? Vin spre... Vin, Trailerul inima tău. ta. Spre inima mea. Da, nu, că vin la trailer, a parcat acolo, îl văd. Îl vezi acolo. Păi atunci ar trebui să mă vezi și pe mine, că... Nu, că ești între copaci, nu te văd. Cum o să te trec cu paci? Da, mă, uite. Acum e copacul. Ah, da, da, da. Am venit. Te-am ochit, Zău. Cu ce? zău. Cu ochi. Stai să vă componesc căcatul ăsta. Hai să vă condau și eu cu spate. Zic să dai la o parte până nu îi trotie. De ce, mă? Turn on. You need to unfold the tool. What? Ma. X. Ia vezi, mă. Mamă. transformă. Tata. Pe ce mă e în Transformers? Unde se unfold, mă, că nu văd? Unfold, bă, e. Se întoarce, nu? Apar n-am. You need to unfold. Yes! Ți-am Păi dat. da, yes, Păi am full. Mă, da, nu știu, Trebuie să te miști, mă, ești prost. cam trage așa o leacă dreaptă. Ăsta, în ce am văzut. Nu știu dacă e de la mine sau... Așa, dar cam trage dreapta, așa, nu știu. Cred că l-ai cumpărat stricat, adevărat. Eu cred că am cumpărat ăsta de bulor stricat. De ce, mă? You need to unfold the tool. Bă, suntem... Bă, Chiar jucam pe hard aici? Da. Unfold. n-ai zis tu că Gata, ne-ai mă, jucat pe hară? trebuie să-i având, mă. Gata. a plecat. Ți-i afând? Pe ce ești, mă, pe trotinetă? Da, da, da. Așa, fii atent de aici. Bă, dar plecat. nu i-am dat mis la zone de-astea după margine. Ia uite, mamă, cum am blocat o roată de la Bă, dar tractor. mare e, mă, terenul ăsta, bă, dar cumpăra și pe teren. Asta că avem și noi bani pe lung. Da? Am- Eu nu mai am fost spațiu, să- nu știu cum să zic. Mergem, mă, sau? Am stricat o leacă de... Aoleu. Mamă, la Am goala dat, nebun. am dat lower la... Eu te bă cum colectează. E 5% deja. Am înțeles. A, dar iese fum, așa zici că iese gaz, nu fum. O, dar gaz mă refer de brichetă direct. Gata, primul ăsta, fii atent de aici. Ia, zi. Ia, uite cum iese. Unde e, mă? Pe a ieșit, mă, sau? Mă, ce e acolo? Ia, stai așa. Păi nu e, mă, că trebuie să faci mai multe ca să scadă unul. Bine, mă, frate, gata. Zici că e altceva, zici că iese altceva de aici. Nu știu, mă, ce este, dar trebuie să iasă ceva. Era pe să urmă. zic eu ce este, dar... Nu e frumos. Uite, a căzut unul. Ce mare e. Uite, pe ăsta pot să ridic. Cred că putem să băgăm în mașină, gen. Care mașină? Da. Bă, lasă-mă cu ăsta, Ești- ești. Poftim, ia și... Am mai-
Tu zici să mai dai combina aia acolo. Păi eu trebuie să o descarc Mm. combina asta, gen. Păi ai trailerul acolo. Păi da, nu puteam să intru în el. Combină. Mm. A năsturnat tractorul. Doamne. A năsturnat tractorul. Din greșeală, dar n-am vrut să mor eu, am vrut. Bă, am 6 de alea făcute, 7 până acum. Bă, dar greu să manevrează. Uite, ai rătat pe aici un rând. Unu. Pe mai multe, dar fă și tu ca lumea. Eu mi-am dat silința acum că n-am putut, aia e partea a doua. A intrat omul ca în frizer în ei. Da, da, da. Bă. Zic, Bă. ciorile, dați drumul. Tu Mamă, nici, cum să umple ăsta? Păi umplu aici. Am făcut 10 de alea până acum, te întreb. Păi vine, da pe mari zi. Păi cred că s-a umplut trailerul. Da? Păi cred că aproape s-a umplut trailerul. Și e 40%. Cred că trebuie să mergem cu trailerul ăla. Mă, dar ce umplu aici, mă? Stai că am mai găsit o schemă. Am vărsat tot pe jos. Bă, marș. Că n-avem bani de loader de ăla. Nu. A, pe vin eu cu de-asta, mă, cu Frumos. Hay Bale, ăsta. Fac eu acolo. Restart de engine. Da. Știi ce mă gândesc eu acum, așa? Nu. Cum ridicăm tractorul ăsta înapoi? Și eu te întreb același lucru. Nu pare. Bă, ce-ai făcut, mă, la tractorul ăla? Nu știu. Stai așa că vin acum. Are o Bă. leacă de boală. Fii atent, dă detach la trailer și fă și tu ca lumea, gen. Uite, Îi pe dau cu capul în pământ. și cum îi dau Ți-e rău, mă? Da. Eu. Nici nu merge. Nu mai dai detach atunci. O mai merge. Să nu scadă remorca după tine, gen. Să cadă și remorca și să cadă și... Aia era să cadă și remorca. Uite-l pe ăla ce face, mă. Bă, am făcut 20 de de-astea până acum. Tu ce faci, mă? Tu ce faci? Eu încerc să ridic un dăst. Fiat, nu e mă că ridic eu tot. Intră cu combina în el. Da? Vezi cum îl strici. Da, Poate pică trailerul ăla. păi asta vreau să zic și eu. Stai așa că era să dau cu tot cu trailer, nu știu dacă Dacă te simt. mă simți acolo, a? Nu. Da, mă, tot eu, mă, tot. Hei! Am apăsat pe Q din greșeală. Yes. Zici că-l călăresc. Bă, da, ai făcut, mă, ceva pe aici. A, aici te-ai oprit. Acolo cred că mi s-a făcut mie full. Am plecat tractorul singur. Am apăsat pe Q. A, Am 73%. Hai, mă, mai dă unul. mamă, tu. Păi vezi că ai mai dat mis la spoturi. Da, am distorsionat că terenul acolo. O leacă. Hai că duc eu trailerul ăla. Dacă e full. E full. După mine e full. După tine nu știu dacă e full. Nu prea cred. Să mor eu, dar nu-mi place rău de tot cu tractorul. Vezi, mă, păi a nimerit bine tractorul ăsta. Am zis șurubul ăla că e de la, e locul de Renault. Cât are, mă, ia. Stai ăla. Are 61. A, mai intră în el, mai bagă. Mai bagă. Iată, bă, eu am luat 2 de-astea după mine și nu le-am văzut. Olo. Trebuie să fac slalom printre astea. Ia uite ce Trebuie se să dă apăs omul pe cu combina. B aici ca să... Îi dau cu combină, îi dăm coc. Hai. Mă dau ăla într-o parte. Ia uite, că face și 100%. Olo, zici că sunt cu tirul sunt. Iu. S-a blocat, gata. S-a potmolit tractorul. Gata, m-am făcut 100%. Alb, next.
A, ce Vin mersi. după tine. În spate, așa, mai stai în spate. Îți place în spatele meu, a? Nu. Încă unul e gata. Bla. Ma. Păi așa de repede, mă? Pe cred că am 27 până acum făcute. 28. 29. Cât prinde mă Ma. coaja aia? Coaja asta 10. Și eu 12. Mai șmecher tu, mă. Vin după tine, ha. Că mă uitam în spate și am dat mis. Vezi să nu iei vreun Hebel ăsta după tine. Bă, așa sper și eu. Dacă văd ceva în față. E normal că-ți dau coc. Păi Dar dă-te care am hai. întors în halul ăsta de bine? Tu. Eu? Păi tu ai dat cu combina. Aici? Pe asta am zis și eu că te-ai oprit aici. M-am oprit ca bou. Dar tu vezi ce uniform așa. E foarte... S-a zis că la frizer ai făcut. Da, mă. Ar trebui să faci la academie de frizeri. Ia uite-mă, se oprește omul. Dacă îi dau mâna... Păi dacă nu să mai... Să Ia, versi ce aici faci? schema. Asta ce n-ai mă? Potatoes. Potato. Ăla trebuie... Dai special la potatoes ăsta. Eu... Dar tu unde mă că e foaia asta, nu prea potatoes. Păi uite-te în dreapta jos să te apare. Am văzut, am văzut. Hai, go. Nu, Enter. eu. Hai bă, dă-i. Hai că nu mai pleacă după loc. Are probleme cu Mamă. accelerația. You don't have access to this land. Păi nu te-am întrebat. Stai, gata. Hai. Go. Bă, da, ce merge omul ăsta. Ia uite-l pe ăla cu duba. Ia uite-l, mă. Unde mă? Uite-l sus. Uite-l sus acolo, pe deal. Aha, gata, l-am văzut. Mă. Ce faci, Ăla- mă? E dreapta nicăieri? Da. Da, ha. Mamă, ia uite ce furios vine. Păi dau acum E băiatul de la fan curier. Te-am pui, vei. Cred că vine să-ți aducă ție comand. Bă, dar... Ca Doamne, bou m-am băgat. Uite pe ăsta cum a băgat. Ia uite shaberul ăsta cum e pus. L-am luat, la roată l-am luat, bă. Doamne, dă-l mă la o parte. Mama, așa e mă și viața de fermier? De Cred sărac? că... Da, păi, de săracă. Când e un John Deere de la 500.000 de euro de sărac. Mă refer cu ce facem noi, nu vezi ce tractor de jucărie avem? Deci că e din pufulețe ăsta. Nu e mă că tractor de la anșu. De asta? Da. Eu știu Ăla e puțin pe bibelou jumate acolo. bogat.